haideți acum să discutăm și despre România, pentru că se întâmplă lucruri destul de interesante și aș vrea să salut un eveniment foarte interesant. Și haideți că deschid un articol de pe G4 Media sau G4 Media pe românește. Cătălin Teniță a câștigat alegerile interne din gruparea Curaj din USR. Alen Coliban și Mihai Polițeanu au fost contracandidați. Deci ce s-a întâmplat foarte pe scurt pentru cei care nu ați urmărit? În USR va avea loc un congres. Ați văzut că din USR au plecat foarte mulți lideri marcanți, europarlamentari, fostul președinte Dacian Cioloș, mai mulți deputați. Deci în USR, din nefericire, USR-ul a eșuat din foarte multe puncte de vedere. O spun asta deschis, eu am susținut USR-ul, am votat USR-ul de mai multe ori. L-am votat și pe Nicușor Dan încă din 2012, apoi 2016, USB, apoi USR când a candidat la parlamentare. Am votat de mai multe ori, nu mai rău acum. USR-ul a fost o încercare de a arăta că se poate face o politică de partid altfel. Din nefericire, acest proiect acum este în ruină, da? Și este în ruină nu pentru că ar fi fost lovit puternic din exterior, ci pentru că acei oameni de la conducerea partidului și din interiorul partidului nu au găsit maturitatea necesară pentru a coopera. Pentru a coopera și pentru a întreține această flacără, această speranță, această idee că ok, PSD-ul și PNL-ul pot fi contracarate de o altă forță politică altfel, da? Cu oameni mai deschiși, cu oameni mai pro-occidentali, mai, cu vederi mai, mai largi și care să contribuie la reforme. Din nefericire, USR-ul nu a fost conturat doctrinar într-un mod foarte clar. Asta am remarcat încă de la început, încă de prin 2016. Am tot spus asta, am zis ok, votez USR-ul, dar n-aveți doctrină, n-aveți direcție, n-aveți idei. Ceea ce a făcut ca în USR să vină foarte mulți oameni, să fie un conglomerat de oameni care în esență aveau vederi foarte diferite pe multe puncte cheie. Asta a și dus la ruptura din 2017, când Nicușor Dan a pierdut președinția partidului, pentru că erau acolo și conservatorii, și unii cu vederi mai progresiste, și unii cu vederi mai de centru. Era un amestec mult prea divers. Ori, după părerea mea, e nevoie de doctrină în politică. E nevoie să ai niște repere, niște linii clare. Poate nu pe foarte, foarte multe teme, dar măcar câteva teme să fie foarte clar stabilite doctrinar. De la bun început, să știe lumea ce se amestecă, în ce se bagă, la ce are depusul umărul. Ei bine, USR-ul nu a făcut asta, nu s-a definit foarte clar doctrinar și asta a creat falii foarte puternice în partid. Pe lângă diferențele de abordare în anumite chestiuni, cei de la USR au avut naivitatea să creadă că vor face o construcție în care să nu primeze lupta pentru putere. Asta este imposibil în politică și este o naivitate să pui problema astfel. În mod invariabil, partidele politice, chiar dacă într-o primă fază cei care se reunesc într-un partid sunt niște prieteni care se cunosc poate de ani de zile, poate au o relație personală foarte bună, în mod invariabil și inevitabil, partidele vor aluneca spre lupta pentru putere. E firesc să se întâmple asta. E firesc să se ducă, să fie duse niște lupte pentru putere. Unii însă au fost consternați că se duc lupte pentru putere. Alții au zis că se duc aceste lupte pentru putere în interiorul USR-ului, încălcându-se statutul. Aici eu nu am ce să spun, că nu cunosc eu în detaliu statutul lor, ce au încălcat, ce nu au încălcat. Dar au fost foarte mulți care au plecat din USR de-a lungul anilor și care au atras atenția. Vedeți că voi aveți niște reguli acolo, dar nu le respectați. Sau unii dintre liderii USR-ului abuzează și încalcă regulile în mod sistematic. Tocmai pentru că vor mai multă putere, tocmai pentru că atunci când sunt alegeri vor să-și consolideze poziția sau să-și elimine contracandidații folosind în mod abuziv regulile. Și atunci asta, dacă într-adevăr așa s-a întâmplat și probabil că s-a și întâmplat așa în anumite situații, asta este chiar deplorabil și este un lucru care a tras foarte mult în jos imaginea USR-ului. Pentru că USR-ul s-a dorit altfel și s-a marketat a fi altfel față de PSD și PNL, inclusiv în ceea ce privește corectitudinea.
mai ales în ce privește corectitudinea aplicării regulilor interne. Ori dacă aici a eșuat USR-ul și clar a eșuat, această construcție este puternic lovită. Puternic lovită. În imaginea ei. Pentru că dacă oamenii detectează și în USR practici pe care le-au mai văzut în PSD, PNL, da, în partidele tradiționale, atunci USR-ul își pierde acea aură de partid al unor oameni corecți. Și asta se întâmplă acum în USR. Ei bine, cine a încercat să resusciteze USR-ul și să reaprindă ideea, măi, uite, noi totuși vrem să fim corecți. Înțelegem că trebuie să fie și luptă pentru putere, asta e, dar o ducem, uite, după niște modele occidentale, facem primaries, facem alegeri preliminare, deschise, vizibile, cu presa de față, cu lumea de față, totul la vedere, fără aranjamente de culise, fără nu știu ce, tu îmi dai mie asta, eu îți dau ție asta, fără negocieri de culise, totul e deschis și uite, facem totul la vedere. Cei care au încercat asta sunt cei de la platforma Curaj. Pentru că aici sunt de fapt trei linii de acțiune. O direcție a fost cea a lui Dacian Cioloș și a grupului lui care au plecat. Aici au zis, ne-am săturat de USR, e un proiect eșuat, plecăm. Da? Alții sunt în zona Dan Barna, Cătălin Drulă, Cristi Ghinea, care au puterea de fapt acum în USR și care vor să-și o țină și de la care probabil au plecat foarte multe nemulțumiri și am văzut exprimate foarte multe nemulțumiri față de acest trio, Dan Barna, Cristi Ghinea, Cătălin Drulă, care au fost mult prea autoritariști, mult prea închistați, n-au permis diversitatea, n-au permis, nu știu. Oricum, de la ei au plecat foarte multe conflicte. Au avut o atitudine foarte rigidă față de diferențele de vedere exprimate în partid. Și de aici conflictele uriașe care au fost generate și care au rupt partidul și care acum îl prăbușesc în sondaje. Pentru că v-am mai spus, un partid de opoziție care scade în sondaje, fiind în opoziție, poartă întreaga vină pentru că scade în sondaje. Cei care sunt la putere, în principiu, se erodează pentru că iau anumite măsuri care poate nu sunt tocmai populare sau nu reușesc să gestioneze niște probleme, mai crește inflația, mai cresc, apar nemulțumiri, se amplifică nemulțumirile în societate și normal, când ești la putere, este de înțeles, este firesc să te erodezi. Oricât de bun, chiar dacă ești bine intenționat sau chiar dacă poate iei niște măsuri, faci niște reforme necesare, dureroase, dar necesare, te vei eroda. Dar să fii în opoziție și să te erodezi, atunci este vina ta. Este vina ta 100%. Nu poți da vina pe nimeni altcineva. Nu poți să zici presa aia rea care ne-a nu știu ce. Nu, că tot cu presa asta rea, USR-ul a avut și 22% la europarlamentare în 2019. Da? USR-ul a avut și scoruri mult mai înalte tot cu presa asta rea care îi critica. Deci i-am văzut pe unii că presa. Nu, lăsați presa. Tot vinovăția este 100% la USR pentru această prăbușire în sondaj. Și vă spuneam, au fost trei atitudini. Da? Cioloș, grupul lui, europarlamentari și parlamentari au plecat, au smuls o bucată consistentă din USR și acum văd că se și atacă în mesaje foarte urât. Foarte, foarte, foarte urât. Linia Ghinea, Drulă, Barna își țin de scaunele lor, de puterea lor și vor să controleze partidul și să nu iasă nimeni din ce vor ei. Dar mai este această cale, această direcție a platformei Curaj, care într-un mod onest politic, sper nu naiv, da? Dar într-un mod onest și merită salutat demersul lor, încearcă să reconstruiască inclusiv imaginea USR-ului ca partid democratic. Care, iată, permite totuși o luptă internă cu mijloace corecte și transparente. Da? Și cel care a reușit, cel care a fost votat din cadrul platformei Curaj au fost trei candidați. Vă spuneam, haideți să reiau articolul, o să vă pun și linkul pe chat dacă vreți să citiți mai multe. Cei trei care au făcut parte din cei care au intrat în acest demers și îi felicit
toți trei sunt Cătălin Teniță, Alen Coliban și Mihai Polițianu. Am și urmărit parțial o dezbatere, că dezbatere din asta de două ore, n-am avut timp să urmăresc tot, dar am urmărit parțial. Oamenii își spuneau ideile, gândurile, platformele, ce vor să facă. Foarte bine, deci în esență foarte bine ce au făcut. Și ei dau o șansă unei reconstrucții în interiorul USR-ului. Dau o șansă dacă nu o să se lovească de o talpă din asta foarte puternică din partea zonei care acum controlează USR-ul, și anume domnii Drulă, Barna și Ghinea. Da? E de urmărit, e de urmărit. Dar acești trei oameni, Cătălin Teniță, și îl felicit pe Cătălin Teniță, care a fost care e un tip foarte inteligent. Dacă îi urmăriți discursurile, e chiar un tip foarte, foarte inteligent. Da? A obținut 52%, 52,8%, Alen Coliban 35,7%, Mihai Polițianu 11,4% și au fost exprimate aproximativ 1000 de voturi. Da? Și îi felicit pe toți trei pentru demers. Și desigur pe Cătălin Teniță, pe care eu îl știu de multă vreme și care chiar e un tip extraordinar. E chiar un tip, dacă ar fi politicienii români, măcar 20% dintre politicienii români, dacă ar fi asemănător cu Cătălin Teniță, România ar fi o țară mult, mult, mult mai dezvoltată și mult mai cu o perspectivă mult mai clară de dezvoltare și prosperitate și democrație. Da, văd aici opinii despre unii sau despre ceilalți, despre Teniță, Mihai Polițianu. Bun, asta e, când ești o persoană publică, vei atrage asupra ta tot felul de percepții, vei fi perceput în tot felul de feluri. Este inevitabil. Dar merită salutat acest lucru. Da? Deci eu, politic vorbind, acești trei oameni au încercat ceva remarcabil și care merită salutat. Și am vrut să fac asta. Bun.